Dragile mele fecioare, ce faceți? Bine ați venit la etalarea pentru luna august. La mulți ani fecioarelor născute în această lună, pentru că și voi sunteți protagoniști în august, chiar dacă la sfârșitul lui august, dar la mulți ani să aveți o lună minunată și să vi se îndeplinească toate dorințele, așa cum spun întotdeauna. Bun, înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că acele două canale pe care le-am deschis acum câteva luni de zile, oficial sunt închise pentru că, bineînțeles că și eu am momente când sunt nesimțită și îmi dau seama, poate uneori prea târziu, dar niciodată nu-i târziu, așa că mi-am dat seama că că nu vedeam lungul nasului pe alocuri și că nu sunt nici psiholog, nu sunt nici astrolog mă refer psiholog sau astrolog cu diplomă, da? Ca să pot să îmi dau cu părerea personală, ci că e momentul să mă îndrept către ceea ce știu să fac foarte bine, adică tarot, și să-mi văd de treaba mea și să folosesc psihologia mea și modul în care eu văd viața doar pentru mine și fiecare să-și caute calea să-și facă viața mai bună. Așa că de acum înainte ne vom vedea mult mai des. Iar pentru luna august m-am gândit să deschid etalările cu o etalare generală, făcând crucea celtică, bineînțeles, și la sfârșitul etalării vom scoate un sfat sau, mă rog, o carte din acest oracol să vedem care este concluzia sau cum se leagă între ele mesajele acestei etalări și mesajul final, da, din cărțile oracol. Așadar, începem, dragă fecioară, energia ta în luna august, wow, 10 de cupe, o energie foarte pozitivă, o energie, hai să spunem așa, mărinimoasă, foarte cald, foarte pe armonie, pe nucleul familiei sau al relației, de ce nu, sau nucleul familiei poate să fie doar tu cu partenerul de viață sau doar tu cu tine, să te împaci cu ceea ce a însemnat pentru tine ideea de familie. E un soi de a trăi în pace. Acest 10 de cupe înseamnă fericire, este o senzație de împlinire sufletească, de mulțumire și de, nu știu, acea fericire despre care tot vorbim în 10 de cupe, da? Satisfacție emoțională la nivel global, să zicem. Situația. Avem un 7 de spade. Ok, atenție, pentru că aici pot fi două variante. 7 de spade pe pozitiv este urmărește-ți interesul tău în această lună. Ce interese ai tu? Dar nu interese din astea pe mișmașuri, adică să fac ceva în detrimentul altora. Nu, interesul propriu. Îmi văd interesul meu, îmi văd de viața mea, îmi văd de treaba mea și fac ce am de făcut pentru mine să-mi fie bine, da? Acel interes sănătos. Pe de altă parte, poate fi o avertizare pentru alții dintre voi. În luna august poate exista o situație în care tu vei fi, nu știu, ești avertizat că vei putea fi păcălit, înșelat, nu înșelat ca aventură din punctul ăsta de vedere, ci tras pe sfoară, da? Manipulat și așa mai departe. Sau există o situație înșelătoare care are nevoie de prezența ta ca tu să fii cel care să tragă ițele, să manipuleze, de ce nu, și pozitiv, există manipulare pozitivă, să manipulezi ițele în așa fel încât acel interes pe care tu l-ai să fie pentru tine, să fie benefic pentru tine, da? Hai să vedem ce amănunte mai avem. 4 de spade, ok. Cred că se îndreaptă către cea de-a doua variantă, cu avertizarea. Cu avertizarea de la cineva din familie, atenție, avem prezența familiei. Dacă tu ești pe flow, cumva, și, nu știu, ești împăcat cu familia pe care o ai, cu părinții, copiii și așa mai departe,
Ești mai iertător, ești mai deschis să fii mai apropiat de ai tăi și așa mai departe. Ei bine, avem o imagine aici a unui consum energetic, mental și așa mai departe, din partea unei persoane din familia ta. Cineva aici nu joacă corect, îmi vine să spun, face lucruri pe ascuns în ceea ce te privește sau îți ascunde anumite lucruri. Ideea este că e posibil ca altcineva din familia ta să-ți spună anumite lucruri pe care le face cealaltă persoană și tu hai să spunem așa, îmi vine să spun să cadă casa pe tine, adică e ca și cum nu mă așteptam, da, ca persoana asta, mama, tata, fratele meu, sora mea, nu știu, cineva apropiat de sânge, să-mi facă una ca asta, poate să fie și bârfă, invidie, poate să fie orice în șapte de spade, da. Nu mă așteptam să-mi facă așa ceva. Încercați să fiți cu ochii în șapte în legătură cu familia. În această lună îmi vine să spun, situația poate fi destul de neplăcută, poate pentru unii dintre voi. Dacă e vorba despre un interes de-al tău care te consumă, nu știu, uite, am interesul cu moștenirea. Au murit părinții de o grămadă de ani, nu cădem de acord între noi ca frați sau neamuri care sunt acolo pe listă să împărțiți moștenirea, nu cădem la pace, să împărțim cum trebuie. Ei bine, aici avertizarea este nu te mai consuma, ci ridică-te cumva, ridică-te, nu te mai lăsa copleșit de faptul că ceilalți nu vor sau nu cădeți de acord, ci urmărește-ți interesul tău. Ce înseamnă când într-un context de genul ăsta trebuie să ne vedem interesul nostru? Nu face nimic pe ascuns. Sau dacă trebuie să faci ceva pe ascuns, du-te pe ascuns tu la notar și vorbește sau, nu știu, la un avocat, habar n-am, și vezi pe cale legală ce se poate face. Nu sta doar să te consumi, să te părpălești tu și să zici încă 5 ani de acum înainte nu o să reușesc să ajung nicăieri cu ăștia. Da? Deci aici vorba despre preia tu frâiele, întindeți ițele, mergi, caută pe cineva care să te ajute cu adevărat să puteți să rezolvați această problemă dacă e vorba de o moștenire. Dacă e vorba despre interese față de familie, ok, stai puțin, trebuie să mă port frumos pentru că o să fiu moștenitor în următorii ani. Ok, tu știi cât de importantă e pentru tine această moștenire. În mintea ta sau, nu știu, în partea ta conștientă avem aici rege de monede. Rege de monede este o stare de construcție. Din punct de vedere mental, pare că ești destul de lucid, chiar dacă situația te consumă, tu știi foarte bine ce vrei. Tu vrei stabilitate, tu vrei ca totul să fie pe claritate, tu vrei bani, da? Ideea care este? Dacă vorbim de iubire, că n-am vorbit de iubire aici, pare că pentru alții dintre voi poate fi vorba despre relația de cuplu, 10 de monede, 10 de cupe, poate fi legat de relația de cuplu. Dacă trebuie să joci fals în relația de cuplu sau există falsitate în relația ta de cuplu, aici ne arată o stare de boală.
Este cumva ca un fel de, ok, ni se spune, situația este una copleșitoare din punct de vedere al relației de cuplu. Dacă stăm în relație doar pentru că există interese financiare, cumva e boală curată. Când ești realist și știi foarte bine cum stă treaba în relația ta, depinde de tine ce alegi. Alegi să rămâi în relația asta bolnăvicioasă sau bolnav, sau să te îmbolnăvești singur, stând într-o relație unde există minciună, nu știu, manipulare, unde există foarte mult ascunziș, sau, în sfârșit, din punct de vedere cognitiv, ești realist și preiei tu controlul asupra propriei tale vieți, da? Pentru că tu vrei o relație sănătoasă, stabilă și așa mai departe. 10 de monede, 10 de cupe ne arată faptul că ceea ce tu cauți sau ceea ce tu îți dorești este asta. Hai să vedem ce amănunte mai avem. 5 de cupe. E ca și cum nu prea am ce să fac. Foarte multă tristețe și avem și un 6 de cupe aici. 5-6 de cupe. Ceva din trecut atârnă. Ceva din trecut atârnă în ceea ce privește situația asta, relația asta, familia asta, da? Trecutul, acel trecut urât, trist, dezamăgitor, încă este viu în mintea ta. Nu pot să spun altceva. Ce s-a întâmplat în trecutul tău, dragă fecioară, în legătură cu această familie, această relație, această stabilitate? Ce n-ai făcut bine în trecut, îmi vine aici o întrebare. Ce realitate nu ai băgat în seamă și ai avut foarte multe pierderi din această cauză? Sau ce realitate nu ai vrut să vezi și din cauza asta suferi și în ziua de azi? Consumul este, aș spune că este constant în unii dintre voi, nu are cum să fie pentru toată lumea. Ce nu știi sau în inconștientul tău, în subconștientul tău avem un 9 de bâte. 9 de bâte este cartea războinicului, a aceluia care chiar dacă simte că nu mai poate, tot mai poate un pic. E cumva așa un soi de forță interioară de care tu nu ești conștient. Adică e ca și cum aici cărțile îți spun, tu nu știi cât de multă putere ai să ieși din situația asta, să rezolvi situația asta, dacă îți urmărești propriul tău interes sau dacă într-adevăr vezi, da, privești realitatea că ai de-a face cu o persoană mincinoasă, manipulatoare și așa mai departe. Indiferent cine te ia, că e un partener de viață, că e cineva din familia ta. Avem un 7 de bâte și un 5 de monede. Ideea e că tu ești cel care nu crede în tine. Aici este ca și cum tu nu știi cât de puternic ești. Nu. Tu te împiedici singur, te frânezi singur, spunând probabil despre tine că nu. Eu nu pot să fac asta, eu nu pot să ies din relația asta, n-am unde să mă duc, nu o să-mi revin niciodată cu banii sau nu o să am niciodată banii pe care mi-i doresc. Dar pornind de la ideea că dacă tu începi să
evaluezi acest trecut care încă este prezent sau toate pierderile pe care le-ai avut de ani de zile și până acum. Dacă tu începi să le privești cu ochiul real, da? Cu capul pe umeri și cu picioarele pe pământ, cum îmi place mie să spun acestui rege de monede, probabil că vei începe să te simți cu un pic mai multă forță interioară, să depășești aceste frici acute, nu știu de ce mi ies mesajele așa, frici acute care se transformă în piedici sau care te împiedică practic să faci un pas, să ieși din situația asta urmărindu-ți propriul interes. De aia spun. Dacă ești într-o relație toxică în care au existat foarte multe dezamăgiri, în care poate ești dependent emoțional de celălalt, văd aici că ai încercat să termini. Poate unii dintre voi aveți 6 luni de când încercați să terminați o situație sau o relație. Să închideți un ciclu în ceea ce privește această familie, această relație. Dar nu ați reușit. A fost o luptă continuă, dar o luptă interioară, ca și cum, băi, totuși familia e familie. Da, eu, ce să zic, încerc să-mi văd lungul nasului în continuare și să nu mai dau sfaturi gratuite nimănui, dar indiferent ce înseamnă familia pentru fiecare dintre noi, familia este totul, dar este totul în momentul în care toți suntem pe a păstra nucleul familiei. Când există în familie, indiferent că vorbim despre părinți, frați, veri și așa mai departe, sau un partener de viață sau un copil de-al nostru, când există imaginea minciunii, manipulării și a jocului murdar, indiferent cât de mult am încercat să păstrăm ideea de nucleu de familie, acel vrăjmaș, cum ar veni, trebuie eliminat din viața noastră. Nu avem cum să considerăm că noi trebuie să fim pe flow, că familia e familie, că nu... Indiferent ce s-ar întâmpla, familia e familie. Dragii mei, nu știu, e treaba voastră, luați lucrurile cum credeți voi mai bine, dar aș spune că tu nu știi, dar vei depăși dacă te concentrezi să vezi cu adevărat cu cine ai de-a face și dacă te concentrezi cu adevărat pe interesele tale. Că până la urmă fiecare dintre noi nu e vorba că trebuie să avem interesele noastre financiare, că nu e doar despre bani în această viață. Interesul tău este să ai stabilitate, să ai o relație serioasă și sănătoasă, să ai bani, de ce nu, dar vorbim despre un interes complet, da? Nu doar stau din interes, n-am ce face asta, este mă înșală sau mă bate sau cine știe ce, dar cel puțin am o casă, un acoperiș deasupra capului. Nu, na, în fine. În trecut, împărăteasa, wow, cine erai și cine ești, dragă fecioară? Împărăteasa este imaginea adevăratului respect de sine. Este imaginea adevăratei persoane care știe cine este, ce merită și care nu așteaptă de la nimeni să îi spună cât e de minunată. Ea știe. Ea știe și doar este. Înainte știai cine erai, ce meritai. Unde a dispărut această persoană? Ce s-a întâmplat cu ea? Împăratul, wow! Erați, dacă e vorba despre partenerul de viață, erați unul pentru celălalt. Când ați început
a apărut o altă persoană. Pentru unii dintre voi e vorba despre o aventură care a distrus practic o relație, o familie, o stabilitate. Sau dacă nu e o aventură, este mama uneia dintre voi, care practic a adus, prin mișmașuri, înșelătorii, îmbărlegăciuni, cum zic eu, a dus la distrugerea acestui cuplu. Da? Sau, dacă e vorba despre tine în particular, pentru că am zis înainte, știai cine ești, unde ești acum. Dacă înainte știai cine ești și erai o persoană extrem de bine structurată și disciplinată și educată și, nu știu, fină și așa, te-ai transformat în timp în mamă, te-ai transformat într-o persoană extrem de generoasă. Avem generozitate, ca și cum aici ai fost generoasă fără limite, fără număr. N-ai avut o generozitate structurată, ai dat oricui, oricât, ai dat tot ce ai avut mai bun în tine și practic ai fost mama răniților, te-ai transformat în îngrijitoare, în loc să rămâi în continuare tu. Da? Acea imagine a respectului adevărat. Următoarele 3 luni de zile, 2 de cupe. Avem aici, poate fi vorba despre o împăcare, dacă vorbim indiferent că vorbim despre un membru al familiei sau despre un partener de viață, iar pentru cei singuri putem să vorbim despre o persoană care poate apărea în viața voastră. În următoarele 3 luni de zile vorbim despre o persoană compatibilă, vorbim despre comunicare între cele două persoane, da, între tine și celălalt. Stabilitate, se reașează lucrurile în următoarele 3 luni de zile și 10 de spade și se termină o agonie. Acum, dacă acum, în luna august, totul este urât, este agonic, este, nu știu, da? Dar tu îți vezi interesele tale și începi să te ridici, nu te mai lași frânat de aceste frici de vai de mine ce mă fac cu situația asta cu care mă confrunt. Dacă îți vezi interesul tău și începi să acționezi într-un mod foarte sănătos, da? Realist și foarte concret, dacă ai ceva de spus, spune exact ceea ce te doare și de când te doare. Nu e vorba de a mai tăcea, aici e vorba de a fi într-adevăr elegant, diplomat, să știi, să spui lucrurilor pe nume, fără să faci scenarii sau scene dramatice. Comunicare face-to-face, pentru ce? Pentru a termina, hai să spunem așa, într-un mod amiabil dacă vreți, pentru că aici avem armonie, a termina acest ciclu urât sau a termina această relație într-un mod sănătos. Dacă e vorba de a ne despărți, să ne despărțim într-un mod sănătos, nu să ne păstrăm după aia ranchiună sau alte chestii. Da? Pentru cei singuri, în cazul în care apare cineva în viața voastră în următoarele 3 luni de zile, dacă voi vă faceți această muncă interioară de a vă îndrepta către ce interese aveți voi într-un partener de viață, ce căutați la un partener de viață într-un mod foarte realist și vă reușiți să vă depășiți fricile de a intra într-o altă relație, aici vedem că există posibilitatea ca unii dintre voi să trăiți în sfârșit povestea de dragoste pe care vă doriți și să închideți ușa acelui trecut urât pe care le-ați avut în alte relații. Da? Concluzia, 4 de cupe. 4 de cupe este o carte a analizei în principiu. Dar există și varianta, mie place să-i spun, cartea mofturelii.
Vreau să rămân pe pozitiv. Concluzia este că vei fi dacă mai încape mai multă analitică sau analiză într-o fecioară, e bine, poate fi. Să fii mult mai analitic în ceea ce privește ce succes cauți tu, ce vrei să câștigi sau ce câștig de cauză vrei să ai sau unde vrei să ajungi. Da. Analizează. De aia pornim cu interesele. Care sunt interesele tale? Unde vrei să ajungi? Și moartea. E ca și cum dacă tu poți să ajungi, începând cu această lună, văzând ceea ce văd aici, că va exista suferință, va exista, nu știu, ideea asta de înșelare și așa mai departe, da. Ok, dacă tu reușești să analizezi cu foarte mare claritate situația în care ești sau vei fi și vei ști ce vrei tu, unde vrei tu să ajungi cu situația asta, vei reuși să găsești motivele și armele cu care să lupți pentru a schimba ceea ce trăiești. Vei reuși. E doar o chestiune de a vedea, a observa, folosește toate aceste calități pe care le conții în interiorul tău ca să poți să rezolvi ceea ce vedem aici urât. Hai să vedem o altă concluzie din acest oracol pentru voi. Ok, avem două cărți. Avem relax și avem protecție. Ok. E ca și cum ce vor să transmită aceste cărți simt că vor să transmită că nu este un moment în care să stai relaxat, da? Pentru că aici avem și imaginea odihnei. Poate unii dintre voi știți că sunteți înșelați, știți că sunteți manipulați, știți că sunteți mințiți și așa mai departe și doare, dar aia e, nu prea am ce face, da? E ca și cum aici se spune nu, pentru că, așa cum am zis la început, e boală curată, da? Nu e un moment de relaxare, e un moment în care tu să știi să te aperi, să-ți aperi teritoriul, să-ți aperi interesele, să-ți aperi ce se întâmplă, da? E un moment în care tu trebuie să preiei cumva frâiele, nu să mai stai pe ureche, ci va trebui tu să preiei frâiele. Nu poți să ai câștig de cauză sau nu poți să câștigi un război dacă nu intri în el. Nu se va schimba absolut nimic dacă nu preiei frâiele și nu faci tu ceva. Cam asta este ceea ce pot să spun. Mi se pare extraordinar de explicită această etalare, dragii mei. Ce să zic, nu mai am altceva de adăugat. Sper să nu fie vorba despre situația multor fecioare, dar cam asta este ideea. Luna august e o lună intensă pentru voi. Vă pupăcesc și ne vedem în curând. Ciao!